Bine ați venit la atelierul nostru! În acest videoclip și în altele dorim să vă arătăm cu ce se diferențiază sistemul modular, ce componente include și cum puteți construi rapid și ușor propriile soluții. Este cunoscut în special pentru sistemul său modular din țevi. Sistemul se bazează pe diverse tipuri de țevi cu un diametru exterior uniform de 27,6 mm, denumit în mod obișnuit 20 și 8 de mm. Sunt disponibile îmbinări compatibile în numeroase variante de design. Printre acestea se numără și îmbinările standard cu acoperire neagră, precum și versiunile zincate pentru utilizarea în zonele ESD. Îmbinările se asamblează cu ajutorul șuruburilor și piulițelor. Se utilizează șuruburi speciale cu flanșă, care asigură o ghidare și o fixare sigură. Țevile sunt introduse în zona marcată a îmbinării. Marcajele indică adâncimea de introducere admisibilă și ajută vizual la asamblare. Șuruburile sunt apoi strânse cu o cheie Allen și fixate la cuplul specificat. Cuplurile de strângere specificate în manual trebuie respectate întotdeauna, deoarece acestea asigură forțele de fixare necesare, prevenind în același timp supra-solicitarea îmbinării. Chiar și cu doar câteva componente, se poate crea o structură de bază stabilă. Avantajele sistemului de conectare prin tuburi. Avantajele sistemului de conectare prin tuburi sunt numeroase. Componentele pot fi conectate fără prelucrări mecanice, precum găurirea sau sudarea. Doar țevile, șinele cu role și accesoriile de lungime mare trebuie tăiate la lungimea dorită. Stațiile de lucru, sistemele de rafturi, cărucioarele pentru materiale sau alte echipamente operaționale pot fi apoi asamblate rapid și ușor. Un avantaj major îl reprezintă flexibilitatea ridicată a sistemului. Modificările ulterioare pot fi efectuate oricând prin slăbirea, repoziționarea și refixarea îmbinărilor. În acest fel, sistemul susține principiile de bază ale producției Lean. Stațiile de lucru și fluxurile de materiale pot fi adaptate rapid la noile cerințe, fără a fi necesară înlocuirea completă a structurilor existente. Este important să se asigure că sarcinile admisibile, forțele de fixare și valorile de smulgere specificate în manual sunt luate în considerare pentru fiecare structură. Aceste valori constituie baza unei structuri sigure și durabile. Echipament de protecție personală. Înainte de începerea lucrărilor, trebuie respectate instrucțiunile de siguranță aplicabile ale companiei. Echipamentul de protecție personală necesar depinde de sarcina specifică și trebuie să fie în conformitate cu regulamentele interne de siguranță ale companiei. În special, atunci când se lucrează cu țevi, de exemplu la tăiere, se recomandă în general purtarea ochelarilor de protecție și a mănușilor de protecție adecvate. În plus, trebuie luate în considerare cerințele companiei privind încălțămintea de protecție și alte echipamente de protecție. Unelte necesare pentru instalare. Avem nevoie de diverse unelte pentru asamblare, fie răstrău pentru țevi sau tăietor de țevi, metru pliabil sau ruletă, chei tip Allen cheie, dinamometrică, ciocan cu cap moale, chei fixe pentru instalări mai complexe și componente auxiliare. În majoritatea cazurilor, se recomandă utilizarea unui fierăstrău adecvat pentru tăierea țevilor la lungime, deoarece acesta permite tăieri precise și eficiente din punct de vedere al costurilor. Sistemul modular Biwatec. Puteți găsi toate componentele sistemului modular în catalogul nostru Lean. În prezent, sunt disponibile peste 2500 de componente diferite. Printre acestea se numără și țevi din oțel și aluminiu conectică și seturi de conectică, șine cu role și ghidaje laterale, manșoane cu fixare prin presare, picioare și roți, profile pătrate, unități de ridicare, unelte corpuri de iluminat, alte piese funcționale suplimentare. Aceste componente pot fi utilizate pentru a crea soluții personalizate pentru producție, logistică și asamblare. De exemplu, traseele de circulație a materialelor pot fi configurate folosind șine cu role, de-a lungul cărora containerele sunt transportate doar prin forța gravitației, pe o pantă ușoară. În mod similar, manșoanele de inserție pot fi utilizate pentru a fixa în siguranță picioarele reglabile sau roțile în interiorul țevilor.
caracteristici speciale ale elementelor de conectică din oțel. Dacă analizăm mai atent interiorul unei îmbinări din oțel, putem observa structura caracteristică de prindere sau structura prismatică. Aceasta asigură o transmitere sigură a forței între îmbinare și țeavă. Carcasele îmbinărilor sunt prevăzute de asemenea cu proeminențe pentru interblocare, cunoscute sub denumirea de îmbinare în coadă de rândunică. Acest lucru permite conectarea și asamblarea ușoară a celor două jumătăți de carcasă. În plus, îmbinările prezintă două marcaje. Acestea indică intervalul admisibil pentru adâncimea de inserție a țevii și asigură o instalare corectă. Țeava trebuie poziționată în cadrul acestui interval marcat. Capacitatea efectivă de susținere a îmbinării depinde de instalarea corectă și de respectarea specificațiilor tehnice din manual. Pe lângă sistemul modular clasic din țevi de oțel, Biwatec oferă și țevi din aluminiu cu profil exterior de fixare. Aceste țevi din aluminiu au de asemenea un diametru exterior de 28 de milimetri. Acest lucru permite utilizarea îmbinărilor din oțel cu ambele tipuri de țevi. În plus, sunt disponibile îmbinări speciale din aluminiu care utilizează profilul exterior al țevilor din aluminiu. Aceste îmbinări sunt disponibile atât în versiune internă cât și externă. În plus, portofoliul de produse include profile pătrate din aluminiu. Unele dintre aceste profile dispun de suprafețe de îmbinare compatibile, ceea ce permite combinarea sistemelor din țevi rotunde cu cele bazate pe profile. Astfel, se pot realiza structuri hibride care pot fi adaptate în mod optim la diverse cerințe privind costurile, funcționalitatea și capacitatea portantă. Notă tehnică importantă. Pentru fiecare structură trebuie respectate specificațiile tehnice din manualul actual. Acest lucru se aplică în special în cazul sarcinilor admise pe țevi forțelor de fixare ale elementelor de conectică, valorilor de smulgere ale îmbinărilor țevilor sarcinilor admise pe picioare și role cuplurilor de strângere necesare contra vântuirile și elementele de rigidizare necesare. Numai respectând aceste specificații, se pot asigura capacitățile de încărcare necesare și marjele de siguranță.